premiul 3, Ana Scutaru și mențiune Diana Filip. De asemenea, din aceeași clasă, la cultură civică, Filip, Diana și Toader Călina, Bruckner Ion și Untaru Mara au fost echipaje. Și la limba română, Morgenstern Cabilia și Filip Diana. Îi felicit pentru faptul că au atâtea preocupări, atât de diverse și asta de fapt îi va întregi pe ei înșiși. Și acum premianții, excelența cu 10, Filipelul ăsta trebuie să plecăm. Toader Cătălina Ioana, Bărbălău Andrei, Bruckner Ion, Orzacă Irina Iorgulescu Ioana, Matei Mara și Sotilescu Andreea. Super,